își bate joc de fiș. Foi. Dar nu mai îngroșa linia. Nu mai. Cum era 9, așa. E Y. E 9 mai întâi. Y. E. Știu. Și că la tine e 8. Și știi că filmarea Robin, nu? Eu nu mă împațe. Nu. Eu nu mă împațe. Dacă vrei la ele să spuneți. Oi, Doamne! Și acum Nu, știi că o să filmează. Nu băga degetele. Yeee! Aer condiționat, aer condiționat. Hai, Puteți sta pe pat dacă vreți. Bine, dar noi încercăm la chestie. Ok, Ștefan, tu. Eu! Ce faceți? O chestie fantomatică. Fantomatică. Vai, Doamne. Asta filmează în partea asta. Stai acum să Nu mă, doar. Dar și așa vrea să miște. Ca și cum ți-ar întâmpla, da. Întâi trebuie să scrie. Și tu așa. Uai! Hai, morți, măți. Uai! Uai! Hop! te las, bă, că mie nu mi se vede mâna. Dar n-a spus uite ce are ești aici, taci. O să dau pe pauză până când moții mi se pune creionul ăsta. Am pus pe pauză și parcă acum se venea. Gata. Nu. Și... terminat. Bună dimineața, bună ziua, fatobe. Ce faceți? Dați o palmă lui Robi. Acum începem. Charlie, ești aici? Charlie, ești aici? Stai. Acum. Doamne. Acum. Charlie, ești aici? Charlie, ești aici? Charlie, what does est? Nu merge. Charlie, what the case? Charlie, ești aici? Charlie, ești aici? Bă! Oh. Nu mai e niciunde. Gata, filmarea.